Vă salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Am venit așa scurt, chiar am avut o fereastră, am avut un drum până la Oradea. Am zis că dau o fugă până pe Criș, nu de altă, dar de Oradea e undeva la câteva zeci de minute versus 2 ore de la Arad. Din nou pe Crișul repede. Mi-am luat niște lansete cu mine. Am pregătit o lansetă cu fir textil, cu o mulinetă. Și sper să prind niște cleni, sunt curios să văd. O să încep cu ce am prins data trecută, cu Pilot X-ul de la Lucky John. Și în funcție de am prezentări, n-am prezentări, o să schimb pânăluci și vedem ce se întâmplă. Deci nu am mult timp la dispoziție, dar s-ar putea ca în 2 ore să mă distrez mai mult decât suficient. Mă duc fix în locul în care am avut ruptura data trecută, să văd, poate prind marea captură, deși pe ăla nu cred că îl mai văd eu anul ăsta, pentru că a plecat cu piercing, pare foarte rău de el, am avut firul cam subțire și a fost curentul cam puternic, sincer a luat o ață, deci ăla cred că a fost un clean de la 3-4 kg. Am pus textil astăzi pe mulinetă și un liter de 0,20 în caz că mai ginesc ceva mai îmbrăcat, să pot să-l țin puțin mai, să pot să-l țin ceva mai bine. M-am echipat direct din Oradea, n-am mai stat pe gânduri, ca să nu pierd timpul. De altă dată am cam 2 ore de pescuit, deci o fereastră super îngustă. Mă opresc direct pe locul de pescuit. Cum vedeți, iarbă mare. Teren accidentat, dar în orice caz se poate circula. Și haideți să ne oprim. Bățul pregătit cu nălucă, cu tot, numai să-i dau drumul să pescuiesc. Mi-am uitat borsetuța aia mică acasă, dar n-are nimica. Pun numai geanta în spate. Am acolo cutia și toate cele necesare. Cota pare a fi identică cu cea de data trecută. Nu cred că la prima mână. Nu cred că la prima mână. Nu am timp să mă mut de pe locuri. Astăzi am decis să pun direct textil pe mulinetă. Pilot X. Ce înseamnă să ai o nălucă bună de clean? Și să pescuiești în perioada în care trebuie, bineînțeles. Hai, primul lanseu. Cred că mă voi distra. Sper să nu trebuiască să mă deplasez foarte mult. Tragem așa încet. De strâns un picuț frâna. Dau și un pic mai aproape aici. Să știți că ajută foarte mult să crească canalul, un like, un subscribe sau să împărtășiți cu prieteni dacă vă plac aceste episoade. Sper să nu fie singurul clean din după masa aceasta. Cred că va trebui să mai schimb pânăluci aici. Dau seama, cred că am mai avut un atac. Să fie doar așa că am dat prima mână. Mai schimbăm niște năluci, nu plec așa repede de aici. Ia să încercăm cu altceva. Încă n-am reușit să-mi iau alt HMKL din ăla cu oranj pe burtă. Cum iar am plecat pe fugă. Hai că încerc cu ăsta. Nu. Știu ce fac. Îi dau cu un Fire Tiger. Un
HMKL Shed 65. Fire and Tiger. Cu ăsta m-a ars Arif în delta acum ceva timp. Mi-am spus, alegeți tu ce nălucă vrei. Nu știu de ce a tras cu ochiul năluca asta, dar cum a pus-o, mi-a dat măcel. Nu reușeam să prind niciun avat, ăsta prindea unul după altul. Deci, nu-mi place, parcă e prea puternic. Ceva nu-mi place. Vader și nu lipsesc, bineînțeles. Uitați cât e arba. Nici nu vreau să mă gândesc câte căpușe pot să fie pe aici. Dacă știți și voi ceea ce știu și eu, dar căpușele sunt super periculoase. S-a rupt în gură, am fost cu treabă la Oradea. Tot apă mică peste tot pe aici. Ca niște vaduri cu apă mai adâncă un picuț. Deja arată mai bine. Aici deja arată special pe malul celălalt. Așa ușor de umblat pe cuclaurii ăștia. Ua! Mamă! Se pare că a fost inspirat să schimb năluca cu ceva mai vizibil. Mamă, ce ciocan i-a dat ăsta. Se vede clar că i-a trebuit-o. Wobbler care a mai prins Desclean. Am avut cea mai tare partidă din viața mea cu acest wobbler. Și anume Lucky John Chubby. Hai să... Sper să nu te zbați. Aici e apa ceva mai mică. Și ținând cont că luminositatea este în continuă scădere, am zis să... Hai să le liberez înainte. Să schimb cu ceva mai vizibil, tot cu vibrație măruntă, care să pot să trec ușor peste obstacole. Ce atac am avut! Incredibil! După cum vedeți, astăzi locul pe care am prins, pe care am început să prind data trecută și am avut și un clean care mi-a rupt. Astăzi n-am mai dat rezultate decât la primul lanseu. Prins un clean la primul lanseu, după care stop joc. Uite iară. Uai, dar ce e aici? Deci am ales bine să vin mai jos, să iau așa din aproape în aproape. Ia să vedem. Ce balșoi, ce balșoi, bine că am venit la voi. Ce balșoi, ce balșoi, bine că am venit la voi. Deja eu sunt mulțumit de ziua de astăzi. Uite aici. Lucky John Chubby de 4 cm. I-am lăsat doar o ancoră în coadă ca să treacă mai bine peste obstacole și pentru că mi se pare că așa bate mai bine. Deci aici efectiv ninge cu fugi din aia de plop. Da. Super atmosferă. Nici nu străbă slow motion, așa încet cad că n-ai nevoie de niciun slow motion. S-a mai liniștit apa, așa că îi pun încă o dată Pilot X-ul să văd dacă nu se întâmplă ceva. Îi dau tot cu ăla argintiu care am prins data trecută bine. Dacă nu am pe ăsta, după aia îl pun pe ăla verde fluo, adică Fire Tiger. Deci ninge aici ca în ianuarie. Îl mulinez mai încet, bineînțeles. De altă, dar pare și mai adâncă apa în zona asta.
Dar ce e aici, tati? Ce e aici, ficior? Ficior Ansys. Asta dacă eram cu fluorocarbon, acum îl luam. Am zis că să vin pregătit pentru marea captură. Să nu mai am surprize ca data trecută. Uite, iarăși. Uai! M-am luat. Vezi? Bine să mai schimb nălucile. Asta o dată vreo 3-4 ori deja. Hai să încerc să-l ridic sus. Și uite că am reușit să-l umplu de puf. După cum vedeți, Pilot X-ul ăsta e incredibil ce ancore are asta. Am schimbat înapoi la My Favorite. Uite, direct în malul celălalt, exact ce ziceam, pe acolo, pe sub copaci. Și la asta trebuie să cobori. Și mai era unul după el, mai venea un băiețaș după el. O, da. Oh, na. Life is life. Ce-i cotolan. Mamă, dar ce mâncă ăștia? Au la mâncare în ei ca la balamoc. Mulțumesc! Și mulțumesc din suflet! Pot să avansez un... Asta nu știu dacă îi, dar pare mai mare. Incredibil! Incredibil! No, nu mă așteptam. La cum a început partida, vă spun sincer, nu mă așteptam să mă distrez așa de fain în 2 ore. Hai, să te scoci și pe tine. Așa. Incredibil. Am efect laxativ asupra acestor cleni. Super partidă, super partidă. Scurt și la obiect. Hai să vedem, ne mai dă unul tot acolo, oare? Da, nu cred. Da, dacă eram pregătit cu textilul ăsta și data trecută, cu mulineta cu fier textil, pe bățul ăsta mai finuț, pe bățul ăsta mai finuț care este un Fishing Art Noctis SNT 6 7, 8, ceva de genul ăsta, până în 11 grame. Este printre lansetele mele preferate de pescuit la Clean și avăței pe râu. Deci pentru Clean, cel puțin pe zona asta, mi se pare cea mai bună lansetă. Nu mai stau mult. Mi-am făcut damblaua, mi-am încărcat bateria din căpușorul ăsta meu agitat. Efectul terapeutic aprins. Iar o dată. Tot recuperarea liniară funcționează cel mai bine. Trebuie să găsești vibrația. Pe gercuiel n-am avut nicio prezentare. Cu toate că am încercat și pe gercuiel, n-am avut nicio prezentare pe gercuiel. Deci tot pe recuperare liniară se pare că sunt cele mai multe prezentări. Ce să mă deplasez cât pot, la limita bunului simț. La asta m-am mai gândit că pot să iau și prin apă. Cât doar de aia am vaderi. Nu știu ce eram așa stresat.
acolo ar trebui să scoți. Este ora, aproape ora 9 la noi acasă. 2 ore de aici până acasă, face ora 11. Am stat destul în mașină astăzi. 2 ore până la Oradea, cam o oră până aici. Și lista continuă. Hai să ies, că văd că nu se mai prezintă nimeni la apel. Se cam întunecă și cred că e suficient și pentru astăzi. Cât efort pentru niște peștișori. Nu știu ce face senzația asta să prinzi pește, să fie atât de spectaculoasă. Gata, sunt pregătit pentru o nouă săptămână de lucru. Și asta e tot lucru pentru mine. Asta e partea bună din viața mea. Am reușit să fac ce-mi place. Dar am încheiat partea și pe astăzi. Ați văzut cu ce am prins. Nu uitați că las de obicei în descriere tot echipamentul pe care îl folosesc. Vă reamintesc, într-adevăr, nu ține de foame, dar ajută foarte mult să creștem canalul. Un like, un subscribe din partea voastră și, dacă nu cer prea mult, să împărtășiți și cu prietenii de breaslă, m-ar ajuta și mai mult. Aici Andrei Sava, fire întinse. Sper că v-a plăcut și această partidă, care chiar dacă a început puțin mai dificil, mie mi-a plăcut. Mie mi-a plăcut foarte mult. Rupt în guriță.